mai important lucru într-o căsătorie este comunicarea. De acolo se strică tot, să știți. Nu de la bani, nu. De la comunicare se strică tot sau se zidește tot. Acum, eu dacă cu fratele Victor vorbesc o dată pe an sau de 2 ori pe an, el mi-e prieten, mi-e coleg de slujire. Dacă cu soția mea vorbesc de 2 ori pe an, eu nu ajung mai mult de 3 luni de acum înainte să duc căsătoria cu ea. Ea nu are nevoie mai întâi de banii mei, de haine, de șeni, de temul, de nu știu ce. Ea are nevoie de comunicare. De ce? Că un om deschis comunică. Știți cine se închide în el? Ăla care are ceva de ascuns. Iubiții mei, exact la fel e cu Dumnezeu. În momentul când te pocăiești, tu comunici cu Dumnezeu. Relația ta cu Dumnezeu depinde foarte mult de relația voastră în comunicare. Dar cum comunic cu Dumnezeu? Păi în fiecare dimineață mă rog și îi spun lui ce mă apasă, eu vorbesc cu el prin rugăciune, el vorbește cu mine prin Scriptură.